ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi pregătim cea mai delicioasă și ușoară rețetă de focaccia. Ingredientele pentru această rețetă sunt 1 kg 200 de făină albă, 700 de ml de apă caldă, o linguriță de zahăr, o linguriță de sare, roșii perle, măsline, rosmarin, un pachet de drojdie, 14 grame, ulei de măsline și sare mare. Într-un alt bol mai mare am să pun făina, drojdia, sarea, zahărul. Amestec toate ingredientele uscate. Punem apa. N-am să pun toată apa. Uneori folosesc 600 de ml de apă, uneori folosesc 700 de ml. Depinde de consistența făinii, cât este ea de uscată. Amestecăm. După cum se vede, deci mai am nevoie de apă. Chiar mai mult de 700. Mai adăugăm 150 de ml în plus. În total am folosit 850 de ml de apă, după cum v-am spus. Uneori folosesc 600, uneori folosesc 700, de această dată 850. Frământați aluatul aproximativ 5 minute. Peste am să pun un capac și am să las aluatul la dospit pentru 50-60 de minute. Dragii mei, ia uitați cât de frumos a crescut aluatul. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și dacă îți place ceea ce vezi, nu uita să te abonezi, nu uita să activezi clopoțelul pentru a primi toate notificările de la mine. Sper să te văd data viitoare pe canalul meu. Mulțumesc! Dragii mei, uitați cum arată aluatul după 60 de minute. Aici am un vas de iena cu diametru de 34 x 24. La bază l-am tapetat cu hârtie de copt. Turnăm aluatul în vasul de iena. Ung cu puțin ulei de măsline mâinile. Presăm înăuntru aluatul cu degetele. Peste aluat presărăm ulei de măsline. Puteți pune în jur de 2-3 linguri de ulei de măsline. Așezonăm cu rosmarin. Măsline. Roșiile perlă. Peste presărăm fulgii de sare, sare mare. Puneți în funcție de gustul dumneavoastră. Nici prea multă sare, după aceea va fi prea mult sărată. Și o lăsăm deoparte pentru încă 40 de minute la dospit. Dragii mei, cele 40 de minute au trecut. Vom pune focaccia în cuptorul preîncălzit la 230 de grade pentru 30-35 de minute.
Dragii mei, după 40 de minute am scos focaccia din cuptor, o voi lăsa deoparte cam 10 minute la răcit, după care am să o răstorn pe un grătar, apoi vom reveni. Dragii mei, sperăm să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. La revedere!